Spre deosebire de rundele anterioare de alegeri, scrutinul de astăzi a venit cu o noutate absolută. Scanarea actelor de identitate ale alegătorilor pentru prevenirea votului multiplu. Este o metodă nouă, rapidă, fluidizează votarea, sigură. Împiedică în felul acesta fraudarea votului? Cu siguranță, cu siguranță, cred că împiedică. Împiedică fraudarea votului. Toate cele peste 18.000 de secții de votare din țară au fost dotate cu câte o tabletă conectată la internet, care are o aplicație specială pentru scanarea și înregistrarea buletinelor alegătorilor. Datele sunt centralizate într-o bază comună, astfel că dacă un cod numeric personal apare că a votat deja la o altă secție, acest lucru este semnalat instantaneu. Totuși, chiar și în această situație, posesorul buletinului respectiv poate vota, însă după completarea unei declarații pe proprie răspundere că nu a mai votat în altă parte și că înregistrarea respectivă este o eroare a sistemului. Dacă se depistează ulterior că a votat de mai multe ori, acest lucru îi va atrage un dosar penal alegătorului. Alegătorii au acces în sala de vot în serii corespunzătoare numărului cabinelor de vot. Fiecare alegător prezintă actul de identitate, respectiv documentul de identitate operatorului de calculator al biroului electoral al secției de votare, care înscrie codul numeric personal al alegătorului în sistemul informatic de monitorizare a prezenței la vot și de prevenire a votului ilegal. Sistemul semnalează alegătorii minori și pe cei cu interdicție. Dacă alegătorul votează în altă secție, îi semnalează de asemenea pe cei omiși din listă, dar și votul multiplu.